Bună ziua tuturor! Bine ați venit, bine ați revenit. Știți deja, eu sunt Meme și vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi voi face o citire specială pentru portalul energetic 1111. De ce fac asta? Pentru că dacă m-ați urmărit până acum, știți că am vorbit despre cifra 11, care numerologic este un număr maestru sau o cifră maestră, cum vreți să-i spuneți, și care reprezintă stâlpii comunicării cu divinitatea sau liberul arbitru care ne-a fost dat și care nu poate fi încălcat de nimeni, oricât de mult ar dori cineva sau ceva sau o forță exterioară să ne controleze. Liberul arbitru este singurul cod care nu poate fi bruiat din cheile genelor noastre, din cheile ADN-ului nostru. Vom vedea ce mesaj aduce această citire mistică și tare mi-e drag să o fac. Haideți să vedem. Am așa o curiozitate de copil. Da, o energie jucăușă. Simt, să vedem. Deși citirea este una spirituală, vă previn, postez și citirea zilnică. Pentru toți cei care mă urmăresc, mesajul este 9 de cupe. Împlinire, armonie și protecție. O creștere, stabilitate și rădăcini, împlinire de inimă, claritatea. Chiar înainte de filmare am folosit pentru starea mea de bine niște uleiuri esențiale, nu le fac reclamă sau ceva, departe de mine gândul ăsta, ci pur și simplu am folosit eu pentru mine, pentru starea mea de bine, ceva care să-mi calmeze așa energia și să pot respira corect din abdomen, așa cum se respiră corect, pentru a canaliza cu acuratețe foarte mare mesajele pentru voi astăzi. Cifra 9 este o închidere de ciclu și o întoarcere la zero, la început, la tot sau la nimic. Dar totul și nimicul sunt tot una. Și vedeți că aici îl avem pe O foarte proeminent, da? Avem un N care îmi spune noutate și echilibru, H-ul. Mai iau. Purificare. Curățare emoțională și regenerare. Reîmprospătarea emoțiilor. Dragii mei, aceste două cărți în această zi minunată sau oricând accesați voi mesajul, pentru că timpul liniar nu există așa cum îl percepem noi, 11 și 11, de aceea am și ales două ca portal. Vorbește despre purificarea emoțională și îndeplinirea dorințelor noastre la nivel emoțional. La nivel emoțional este necesar să înlăturăm traumele emoționale, convingerile noastre care ne tulbură și ne perturbă viața. Emoționalul nostru înseamnă energie în mișcare. Gândul este cifra 1. Emoția sau sufletul cifra 2. Și apoi, să spunem, trimiterea intenției în univers, cifra 3. Realitatea și faptele și evenimentele care vin către noi, cifra 4. Prin aceste două cărți aveți acum ocazia, la nivel de liber arbitru, să vă setați o intenție de curățare emoțională, de purificare a sufletului, de purificare a vieții, să spunem, așa cum o aveți, dacă vă doriți altceva sau ceva mai bun. Este... De ce v-am enumerat 1, 2, 3 și 4 mai devreme? Pentru că vibrația zilei de astăzi este 4, 1 plus 1 plus 1 plus 1, 11 a 11, adică stabilitatea, planul material. Am alegerea cum să fac ca viața mea să fie stabilă
și cifra generală a momentului este 1 și 0, adică cifra matricei planetare în care trăim sau a Matrixului, pentru cei care sunt interesați de spiritualitate. Iată că astăzi putem să ieșim din Matrix. Este un moment oportun în care constrângerea energetică actuală nu ne poate atinge sau ne ocolește gândurile, atâta timp cât gândurile noastre sunt curate, adică este un moment oportun să ne setăm intențiile, dorințele și să nu le mai încurcăm apoi, să le lăsăm libere în creație pentru a se putea manifesta. Haideți să vedem cum ne putem folosi liberul arbitru. Ce ne spun cărțile? Cavalerul de spade. Turnul. Trei de bâte. Regele de bâte. Asul de spade. Șase de monede. Bun, să văd cum le încadrez. Ca să se vadă bine și vă rog să aveți răbdare pentru că prea alergăm. Prea n-avem liniște. Și uite, fix cărțile de aici îmi spun că trebuie să ne liniștim puțin. Bun, dragii mei, bun. Avem cavalerul de spade, care este însoțit de turn și care vorbește despre ai grijă ce gândești și ce intenții plasezi în univers, pentru că intențiile tale se pot manifesta, însă există șansa, posibilitatea majoră să fii victima gândurilor tale. Întotdeauna ce gândim se întâmplă, dar noi nu ne dăm seama cum, pentru că nu suntem conștienți de gândurile noastre. Vă dau un exemplu, îmi doresc să reiau conexiunea cu X, dar în sufletul meu e teamă și tristețe pentru că s-a rupt conexiunea dintre noi. Și atunci voi manifesta prin dorința mea în continuare ruptura, nu reuniunea. Pentru că, biologic vorbind, creierul nostru reține mai mult tristețea decât bucuria. Bucuria se uită mai repede, tristețea și durerea nu. Și atunci energia noastră va fi canalizată către tristețea noastră și aia vom materializa. Dacă nu, suntem conștienți de asta. Cavalerul de spade aici spune că unii dintre voi puteți să realizați, să aveți o mare reușită la nivel de studii sau de orice fel de calificare. Alții dintre voi puteți avea o reușită majoră la nivel de relații și de comunicarea în relație. S-ar putea să aveți aici o surpriză, să primiți mesaje sau voi să puteți da acum un mesaj către persoana iubită care să atingă, dar să atingă și mintea și sufletul. Ce mai spune cartea aceasta? Suma tuturor gândurilor mele devine tiparul meu comportamental și apoi mă întreb de ce viața mi se întâmplă și spun soartă sau destin. Cu cartea 3 de bâte aici am un progres în față. Am un progres. Aștept să se întâmple ceva și am încredere în acest lucru, pentru că eu, cu regele de bâte aici, iau foarte multă acțiune în această direcție. Fie mă gândesc prea mult la ceva și atât de mult îmi doresc să se întâmple încât încurc universul în materializare, fie devin foarte conștient și stăpân pe propriile mele emoții
știu ce vreau și las universul să materializeze din nou conexiunea în comunicare cu persoana dragă mie. Asul de spade spune conștientizare. Fii conștient, dragă suflet, că te poziționezi vulnerabil în această poveste, că deși tu ai intenții de materializare, avem aici un iepure, vulnerabilitate, care are și ochii închiși. Îmi doresc, dar mi-e frică. Sau îmi doresc, dar sunt atât de trist și de supărat, etc. Iar aici, cu 6 de monede, energia ne spune așa: trebuie să ai încredere, să știi că dacă pici pe moale, ești pe mâini bune. Acolo jos nu vei fi afectat de nimic. Cum înseamnă? Ce înseamnă deznodământul acesta în cărțile noastre? Îmi setez o intenție, îmi doresc ceva foarte mult, dar trebuie să fiu conștient de cum creez realitatea și ce anume gândesc, pentru că s-ar putea să apară surprize. Și în loc să vină către mine un răspuns favorabil, să materializez în continuare o luptă pentru putere. Nici de cum un deznodământ favorabil și să materializez cumva o comunicare, un mesaj sau o întâlnire din care tot eu să fiu afectat pe mai departe. La un nivel spiritual vorbind aici, este nevoie de detașare. Să înțelegem că noi putem să ne creăm singuri viața, atâta timp cât avem claritate mentală și cât înțelegem că prin cifra 1 noi ne setăm intenția, devenim conștienți de noi înșine și înțelegem că nu putem să controlăm de fapt nimic din lumea noastră exterioară, mai mult decât pe noi. Și atunci să luăm acțiune întotdeauna când ne dorim să facem ceva în direcția potrivită, cu încredere înainte. Să vedem pe mai departe ce se mai poate întâmpla. Materializarea dorințelor se întâmplă, dar este necesar să materializați dintr-o frecvență înaltă a iubirii, a stabilității emoționale, nu din aceea a tristeții sau a fricii sau a furiei. Nu putem materializa așa decât furie sau tristețe în continuare sau aceeași lipsă pe care posibil unii dintre voi să o aveți. Pentru cei singuri aici puteți materializa un egal. Dar și vouă vă este teamă. Și vouă vă este teamă că puteți pica de sus. Unii dintre voi trăiți așa cumva într-un tipar din subconștient, cum că o minune nu ține decât 3 zile, pentru că asta ne-a și învățat, da, lumea în care trăim. Că nu putem avea parte de nimic frumos, pentru că oricum minunea ține doar 3 zile, nu-i așa? Asul de cupe. Uitați, dragii mei, cum puteți să materializați iubirea. Cum sufletul vostru vă îndeamnă astăzi prin portalul 1111 să fiți conștienți la gândurile voastre, pentru că nimeni nu vă va bruia dorința. Înseamnă că dacă îmi doresc iubire, iubirea poate veni către mine, dar în forme și feluri nebănuite. S-ar putea să nu vină către mine, da, partenerul pe care eu mi-l doresc, ci să vină cineva potrivit mie, care să fie compatibil energetic cu mine. Mai mult decât atât, văd aici că există 2 persoane, că voi vă doriți una cu care ruptura s-a petrecut aici și că înspre voi vin 2 persoane. Una poate fi partenerul pe care deja îl cunoașteți, iar cealaltă poate fi cineva complet nou și că s-ar putea să vi se zguduie așa din temelie existența, aflând deznodământul sau atunci când lucrurile se petrec în viața voastră, pentru că nici voi nu veți înțelege. Am aici delfinii, care sunt simbolul chiar al dragostei necondiționate. Și am cartea Universul sau Lumea. Universul lucrează pentru tine în permanență. Drag ascultătorule, în permanență. Nu există moment în care Universul să nu materializeze ceva din viața ta. Astăzi ai control deplin. Astăzi viața nu ți se întâmplă, astăzi faci tu viața să se întâmple pentru tine. Ai 10 minute,
20 de minute, 30 de minute, să treci așa un pic în revistă experiențele de până acum și să devii conștient de ele, pentru că mai vine către tine un alt as, cel de monede, un început nou și stabil. Vedeți că am pus cartea aici, peste cele două opțiuni care pot apărea în viața voastră și nu urât, în sensul urât, am două opțiuni, ci am două persoane care pot să se materializeze în viața mea. Din nou 3 de bâte. Da, se pot materializa 3 de bâte peste 3 de bâte, ca și clarificare. Adică există aici acțiune, lucrurile se desfășoară, dar eu sunt conștient de ce îmi doresc. Am 3 ași pe masă, asul de spade, asul de cupe și asul de monede. Ia să vedem. Apare oare și cel de bâte? 11-11, da? Codul liberului arbitru. Aveți o alegere majoră de făcut astăzi. 10 de cupe, care vă poate duce la împlinirea voastră fenomenală, la ceva ce nu ați mai trăit până acum, la o stare de fericire și o frecvență foarte înaltă a bucuriei. Bucuria, să știți că are o frecvență foarte înaltă, la fel de profundă ca și recunoștința. 5. Marele preot. Ceva foarte stabil, ceva profund. Pentru unii dintre voi căsătorie. 8 de monede. Parteneriat foarte bun. S-ar putea să fie nevoie să lucrați puțin la asta, să purificați, da? Să căutați să înțelegeți de unde amarul și ce fac cu el, cât îl mai păstrez în viața mea, de ce nu mă eliberez. Și avem regele de bâte. Stabilitate, foarte multă stabilitate. Uite că materializați pe cineva, materializați un om stabil, materializați un om cu rădăcini puternice, un om tradițional, un om conservator, care vrea familie, căruia îi plac tradițiile, mesele întinse și sărbătorile pline de oameni și de familie. Și apare din nou 3 de bâte. Ceva s-a pornit pe drumul vostru, să știți. Însă voi acum, prin acest portal, prin 11-11, veți materializa ce? Aveți două opțiuni. Două opțiuni. Veți materializa ce? Avem de 3 ori 3 de bâte, din 3 seturi de pachet de tarot diferite. Voi veți materializa cine vine către voi acum. Poate veni cineva tot de natură karmică, alături de care să o luați de la capăt cu aceleași provocări ca până acum, sau poate veni cineva care să vă împlinească profund, să fie stabil, să vă iubească profund, să fie genul de om pe care voi îl doriți în viața voastră. Unde e asul de monedă? Avem universul aici care spune: ai grijă ce-ți dorești, că eu tot materializez, eu materializez absolut tot ceea ce-ți dorești tu, fără ca tu să-ți dai seama, trebuie doar să devii conștient de alegerile făcute, da? Ce mai avem aici? Ce mai avem pentru voi astăzi? Ce puteți face voi? Uite că s-a deschis aici și o să văd ce. Ce puteți face voi? 8 de spade și 9 de spade. Să înlăturați frica. Exact cum spuneam. Frica și scenariile. Frica, scenariile și neîncrederea voastră în propriile voastre forțe împiedică materializarea vieții așa cum o doriți voi. La nivel afirmativ vă doriți abundență, împlinire și așa mai departe, dar la nivel subconștient vă este teamă că minunea ține doar 3 zile și nu aveți încredere absolut deloc, marea voastră majoritate, în iubire, în frecvența iubirii. Treceți unii pe lângă alții. Stați în tensiune, stați în stres,
lăsați stresul. Aveți astăzi de ales dacă vă eliberați de frecvența stresului, a fricii, care este o frecvență toxică, și mergeți către succesul vostru și către împlinire. Da, da. 6 este cifra armoniei, 6 este cifra omului care învinge frecvența fricii și care lasă universul, unde ești universul, să materializeze pentru el iubirea, oportunitatea stabilă, pentru că asul de spade, unde s-a ascuns, pentru că știe ce vrea. Uite-l. 3 așa aveți aici. Luăm și talismanele. Cheia iubirii, cheia pentru iubire. Aici spune prieteni pentru totdeauna, parteneri pentru totdeauna. Avem o cheie, o inimă care are lacăt și o cheie. Vedeți ce fac? La mine este, la voi este cheia care deschide drumul către iubire, trandafirul. Cu înțelepciune și claritate, bufnița vede tot, bufnița înțelege tot, dar pisicuța aceasta este în gardă, este neîncrezătoare, da? Mârâie. Lăsați, da? Lăsați teama și lăsați frecvența aceasta a fricii, a fricii deoparte. Mai iau. Ce avem aici? Cuvântul iubire. Steaua, inițiala P și frecvența recunoștinței. Râzi, trăiește, bucură-te. Iubirea. Dacă ți-o dorești, permite-i să vină. Sau inițiala P. Sau pentru iubire, dorința ta. Ca să manifesti dorința ta înseamnă să fii bucuros de ce ai. Să integrezi și să înțelegi toate experiențele tale de până acum. Ce trebuie să eliberezi sau de ce trebuie să te folosești astăzi pentru a putea folosi acest portal în manifestarea ta. Oh, câte sunt! E o carte care a suferit niște accidente micuțe. Vedeți că accidente se întâmplă în sensul că e frică aici, da? E o mușcătură. E o mușcătură. Mușc, mă apăr, atac și fug. Și spune că cel care aleargă, da? Urmăritorul este codependentul în relație. Teama de abandon este foarte puternică aici. Teama de abandon. O minune ține doar 3 zile. Oricum se termină bunăstarea, oricum se termină. Știți cum e? Oricum în lumea asta, neîncrederea. Și am aici întâlnire unimune, întâlnesc pe cineva, dar pe cine întâlnesc la nivel de suflet, parteneriat? Pe cine întâlnesc? Un suflet pereche. Am explicat cum stă treaba cu sufletele pereche. Toți suntem suflete pereche pentru că suntem aceeași familie de suflete. Dar întâlnesc pe cineva compatibil cu mine în energie, în vibrație, în frecvență. Atunci când ies din teama, da, de abandon, atunci când părăsesc energia 8 de spade și 9 de spade, care spune anxietate, depresie. Nu există depresie. Depresia înseamnă deconectare de la sursă, neîncrederea în divin, deconectare de la rădăcină, de la familie și așa mai departe. Și această carte mai înseamnă și energie masculină, să știți, ori energia masculină dintre acești ași este cea a asului de spade. Unde te-ai ascuns? Vedeți? Se ascunde claritatea.
Asul de spade este energie masculină care spune devin conștient de mine. Asul de cupe este energie feminină. Asul de monede este energie feminină. Am încredere că manifest iubirea fix așa cum este potrivit mie. Degeaba sperăm la o reuniune dacă pentru binele nostru cel mai înalt reuniunea aceea încurcă. Poate nu este potrivit să ne reunim cu cineva pentru că, nu știu, ne-ar răni de 2 ori mai tare sau pur și simplu pentru că în fața noastră se află altcineva mai bun sau ceva mai bun pentru noi acolo. Sau poate ne-ar provoca o leziune majoră care ne-ar încurca efectiv planul de viață. De multe ori, ceva și cineva care pleacă din viața noastră ne protejează calea. Și noi nu ne dăm seama. Mai iau o carte și încheiem. Uite că a ieșit. Energia. Totul în jurul nostru este energie. Noi suntem energie. Și avem soarele, 2 și 8, care împreună fac 10, vibrația generală a acestui portal. 1 și 0 este ca în programarea software, din 1 și din 0 creezi ceva. Poți să creezi o iluzie a fericirii sau poți să creezi fericirea așa cum este ea. 1 și 0 în limba mea, în limba română, pentru că mă urmăresc oameni de pretutindeni, înseamnă I-O, adică eu. Eu sunt energie și mi curăț emoțiile, mă încarc cu energie. Aici, la nivel emoțional, fac curățenie, este același lucru cu purificarea și manifest soarele în viața mea, adică vitalitatea, binele și prosperitatea. Aveți astăzi ocazia să vă folosiți de liberul vostru arbitru pentru a vă seta intenții în univers și să le primiți așa cum vă este mai potrivit. Mă întorc puțin la charmuri sau la acestea toate sunt simbolurile iubirii și avem aici inima cu lacăt, o inimă neîncrezătoare și cheia care este la voi. În mâna voastră se află iubirea. Vă îmbrățișez și vă pup tare pe toți. Să fie cum vă este mai potrivit pentru sufletul vostru, astfel încât să fiți și bine după. Să fiți bine și sănătoși. Pa, pa!